Mă numesc Zoltan Ferman și sunt inspector șef în cadrul Departamentului de Calitate al companiei Aramis. Compania noastră s-a înființat în anul 1994, având în prezent peste 5.000 de angajați. Suntem unul din cei mai mari și importanți producători de mobilier tapizat și sartere din România. Anual producem peste 4 milioane de piese de mobilier tapizat și sartere. Întreaga noastră producție este pentru unul dintre cele mai mari branduri de mobilier tapizat la nivel mondial. În fabrica noastră, acum câțiva ani, toate operațiunile de la inspecție și croi piele se făceau manual. Din această cauză ne-am confruntat cu câteva probleme majore: consum mare de piele, productivitate scăzută și lipsa personalului calificat. Pentru a rezolva aceste probleme, am analizat posibilitatea introducerii automatizării în sala de croi piele. În 2016 am făcut primele teste de nesting automat cu Tagora. Rezultatele au fost foarte promițătoare și am decis implementarea sistemului complet Tagora. Asta a însemnat introducerea unui workflow de tip offline avansat. Numele meu este Andreea Telepian, sunt inspector de calitate la compania Aramis Group. Ca urmare a implementării Tagora am reușit scăderea semnificativă a costurilor cu piele. Acest lucru a rezultat prin introducerea nestingului automat și prin controlul calității pieilor primite de la furnizor. Am reușit creșterea productivității și am redus dependența de forță de muncă calificată. În concluzie, suntem extrem de mulțumiți de parteneriatul cu Tagora. Pe lângă rezultatele foarte bune, apreciem suportul tehnic și modularitatea acestei tehnologii. Asta ne permite să ne gândim la achiziționarea unui nou scanner și a unei mașini CNC de tăiat piele. Pentru Aramis, viitorul sună bine.